Făi, mama, pe unde tu ai fi umblat? Mereu 8 turi tu ai dat. Ai dat 8 turi de-alea bune. Ai dat 8 turi de-alea bune. De mai făcut de rușine. Nu ți-ar mai da domnul bine. E bine că n-am plătit 10.000, a cântat băieții normal. Am și ceva, bă, bune, să mă arăt, frate. Gura. Ce 8 turi are mama mea? O familie mea. Mama lui Heli. Nu o trece nimenea. Ce 8 turi mai dă din ea? Așa 8 turi ca la măsa. Nu ai văzut nici în NASA. Nici în el. Bă, ce să fac? Inima nu mai rezistă. Ești mamă recidivistă. Vrei să mă pup? Coanamița biciclista a căzut de și-a rupt. A căzut de și-a rupt nasul, auzi. Bă, vă pup, ce să vă zic, că eu nu plătesc ca să cânte ca A fost pentru mama lui cum îi plăceai. Ce-i plăcei? A fost bună.